Salutare conspiraționiștilor! Până acum am discutat despre cum deciziile ne sunt influențate de marketingul agresiv din zilele noastre, despre cum anumiți oameni se folosesc de rețele sociale pentru a manipula piețe de tranzacționare și despre cum deciziile luate de politicieni ne-au impactat viețile și ne-au făcut și mai săraci. Din păcate, nu putem să ne protejăm în totalitate de efectele negative produse de aceste decizii. Ce putem face însă este să atenuăm impactul negativ asupra noastră prin crearea unor surse de venit pasiv. Și da, atâta timp cât depinzi doar de salariu, indiferent cât este de mare, ești mereu la un pas de sărăcie, așa cum spunea Warren Buffett. Ca să-ți creezi o a doua sursă de venit, este necesar să investești banii pe care îi câștigi în active care generează bani cu sau fără implicarea ta. Printre acestea se numără investițiile în afaceri, piața imobiliară, burse, metale prețioase sau drepturi de autor prin crearea de conținut original, precum cărți, muzică, filme sau altele. Astăzi vorbim despre una dintre cele mai sigure dintre ele, așa cum este ea percepută de societate. Vorbim despre investițiile la bursă și mai exact despre cum alegi compania în care urmează să investești. Înainte să trecem mai departe, nu uita să dați un like, share, subscribe pentru a ne ajuta să creștem și să ajungă informația la cât mai mulți oameni. Deci să începem. Companiile listate la bursă sunt obligate să prezinte rapoarte trimestriale și situații financiare auditate în fiecare an. Haideți să vedem cum și de unde ne luăm informațiile înainte să investim. Să presupunem că vrem să investim pe BVB, Bursa de Valori București. Avem pe site-ul celor de la Tradeville o listă cu cele mai importante companii de pe această bursă. O să luăm aleatoriu una dintre ele ca să o folosim ca exemplu. Să zicem Rompetrol Well Services SA. De aici avem două modalități prin care putem să obținem datele pentru această companie. Putem să căutăm pe Google Rompetrol Well Services SA CUI și să mergem cu acesta pe site-ul Ministerului Finanțelor, unde selectăm 2020 și ne generează indicatorii din raportările contabile anuale. Sau putem scrie Rompetrol Well Services SA situații financiare 2020 și găsim setul întreg de situații financiare de pe BVB. Eu prefer a doua variantă, pentru că datele sunt prezentate într-o formă mai bună și sunt mult mai detaliate. Este foarte important să citiți raportul de audit, deoarece acesta confirmă sau infirmă că cifrele prezentate de companie sunt corecte. Acesta este un exemplu de raport de audit cu opinie calificată și, ca urmare, nu ar trebui să investiți indiferent de cât de bine arată compania și cifrele acesteia. O să avem nevoie de Excel pentru a face această analiză, pentru că o să analizăm ultimii 5 ani ai companiei. Astfel, în Excel, o să facem 3 tabele. Unul pentru situația rezultatului global, unul pentru situația poziției financiare și unul pentru situația fluxului de numerar. Bazat pe aceste sume, vom calcula indicatori precum randamentul capitalului, variația veniturilor și a profitului, variația rezultatului reportat și altele. O să aducem următoarele sume din situații: total venituri, profit brut și profit net, pe care o să le folosim ca să calculăm variația dintre ani, marja brută și marja netă. Pentru situația poziției financiare o să aducem sumele pentru rezultatul reportat, total capitaluri proprii și calculăm randamentul capitalului propriu. De aici o să avem nevoie de plățile pentru achiziționarea de imobilizări corporale și necorporale, pe care o să le împărțim la rezultatul net. Acum că avem toate sumele, putem să trecem la partea de interpretare. Observăm că avem o creștere medie a veniturilor de 16% pe an, luând în considerare că avem o scădere în anul 2020, care a fost impactat de pandemie. Profitul arată de asemenea bine, exceptând anul 2016 când am avut pierdere. Aici vrem să vedem că firma are o creștere constantă a veniturilor de la an la an, că are profit și că marjele calculate mai jos sunt cât mai mari. Cei 8% marjă netă medie înseamnă că firma obține 8 lei la fiecare 100 de lei venit, după ce plătește toate cheltuielile și taxele. 8% nu pare așa mult, dar este rezonabil având în vedere domeniul de activitate al companiei. Țineți minte să comparați mereu indicatorii calculați cu cei ai altor firme din același domeniu de activitate. Marja o să fie întotdeauna mai mică la companiile de producție decât la cele de prestări servicii. Dacă ne uităm la Apple, vedem că are o marjă netă în 2020 de 20%, dar această comparație nu ar avea sens. La prima vedere, pare că avem o scădere a rezultatului reportat de 31% în 2017, dar de fapt este vorba doar de prezentare. În 2016, rezultatul reportat includea secțiunea Alte rezerve, pe când în 2017 au fost prezentate pe linii separate. O să eliminăm cei 22 de milioane de lei din 2016 ca să păstrăm o consistență în analiza noastră, obținând astfel o creștere anuală de 3%. Asta înseamnă că firma este profitabilă și că păstrează mereu bani pentru investiții viitoare, în loc să împartă toate profiturile către acționari. Ca să calculăm cât de eficient reinvestește compania profiturile, am calculat randamentul capitalului propriu. Acest indicator trebuie să fie cât mai mare și în creștere în fiecare an. Dacă ne uităm la plăți pentru achiziționarea de imobilizări corporale și necorporale supra profit net, vrem să vedem un procent cât mai mic, ideal mai mic decât 25%.
Un alt lucru la care ar trebui să ne uităm este totalul datoriilor pe termen lung. Dacă compania nu poate să-și acopere datoriile pe termen lung cu 4-5 ani de profit, atunci trebuie să ne punem un semn de întrebare. Ca o recapitulare, ca să investim într-o companie, ea trebuie să aibă creștere constantă a venitului și a profitului de la an la an, marjă netă bună în funcție de domeniul de activitate, creșterea constantă a rezultatului reportat de la an la an, randamentul capitalului propriu cât mai mare, datorii pe termen lung mici sau deloc și plăți pentru achiziționarea de imobilizări corporale și necorporale cât mai mici. După ce ați făcut această analiză, puteți să luați o decizie dacă aveți de ales, să zicem, dintre a investi în Apple, Huawei sau Samsung, alegând astfel compania cu indicatorii cei mai buni. Interpretarea situațiilor financiare este un subiect complex, pe care dacă l-am explicat în profunzime ar dura foarte mult. Am ales totuși să facem acest video scurt și la subiect. Dacă sunteți interesați de analiza investițiilor și doriți să facem mai multe clipuri pe această temă, scrieți-ne în comentarii. Până data viitoare, nu uitați să vă puneți mereu întrebări.